Cred că cea mai mare nevoie a omului modern este Hristos. De ce? Pentru că ducem lipsă. Dacă cineva poate să se formeze tineretului o viață morală firească, acela e Hristos. Oastea Domnului are prin tradiție o întâlnire anuală. În sâmbăta din săptămâna luminată, această întâlnire se desfășoară în toate marile orașe ale României. Astfel, după 20 de ani, această întâlnire va avea loc la Cluj-Napoca cu binecuvântarea înalt preasfințitului arhiepiscop și mitropolit Andrei Andreicuț. Sâmbătă 18 aprilie vă invităm să luați parte la adunarea specifică Elanului Tineresc în Hristos, ca să dezbatem o temă de interes general. Hristos și Cuvântul lui Dumnezeu în viața tinerilor. Aici veți putea afla despre Cuvântul Revelației ca și temei al cunoașterii lui Dumnezeu. Vom putea să înțelegem cum să citim și să tâlcuim Scriptura. Vom vedea care este viața unui tânăr în Cuvântul lui Hristos și vom vedea cum poate un tânăr să folosească sabia Cuvântului lui Dumnezeu. Locul de întâlnire este Catedrala Mitropolitană. De aici vom începe cu Sfânta Liturghie la ora 8 dimineața, unde va urma și cuvântul înalt preasfințitului Andrei, după care la 10:30 până la 12 va fi o pauză de masă. La ora 12 ne vom încolona și prin centrul orașului, pe strada Eroilor, până la cinematograful Florin Piersic, vom merge într-un marș al tinereții în Hristos. Apoi, de la ora 13, va începe partea a doua, în care tineri și preoți vor discuta aceste teme pe care vi le-am propus. Vă așteptăm așadar cu drag ca în această zi să punem sub binecuvântarea lui Dumnezeu cuvântul Său, să ne apropiem mai cu drag, să ne deschidem mintea, să ne deschidem inima ca să-L primim pe Hristos și cuvântul Său în viața noastră. De aceea am rugat pe cei care participă cât mai mulți să îmbrace și costumele naționale și preoții în veșminte albe, ca să vedem lumina și să înțelegem lumina care Hristos ne dăruiește fiecăruia dintre noi, ca să trăim veșnic împreună cu El.